Uite-le pe mamele noastre. Ce le-o fi spus doamna învățătoare? Bine ați venit, domnișoarelor! Am aflat tot ce ați făcut la școală. Noi n-am făcut nimic! Florile dărâmate de la geam înseamnă nimic pentru voi? Dar m-am prins eu! Faptul că ați chiulit de la prima oră e tot nimic? Am întârziat. Și s-a închis ușa elevilor. Dar notele de la matematică? Ați încercat să copiați și ați primit câte un 2. Eu am vrut să scot guma din geantă și a căzut caietul. Eu i-am dat cu piciorul să nu creadă doamna învățătoare că vrem să copiem. Caietul s-a deschis. Altfel, sunteți nevinovate. Da, în afară de brasca pe care ați dus-o la școală. Nu știu că am un buzunar. A intrat așa, singură. Eu am găsit-o pe drum. Veți fi pedepsite. Nu mai aveți voie împreună. Televizorul nu mai există pentru voi. Nici casetofon. De calculator nici nu mai discutăm. Pentru 2 săptămâni. Zina, să-ți faci curat în cameră. Și de acum vei îngriji toate florile de pe terasă. Și tu, Alina, vei avea grijă de fratele tău mai mic. Iar camera să fie lună. Ne întoarcem repede. Să am grijă de bufleul de frate meu. Să fac curat. Nu ne mai lasă la televizor, la calculator, nici muzică. Ce ne facem? Eu fug de acasă. Și eu, să vadă ei ce înseamnă să mă pedepsească pe mine. Numai din cauza ta. Dacă nu spuneai să ne jucăm prinsa pe bănci. Eu? Dar tu de ce mi-ai pus broasca în buzunar? Eu plec chiar acum. Nu mai am nevoie de tine. Numai necazuri mi-aduc. Da? N-ale cât. Ești o urcioasă. Nu ești o prietenă, o părăcioasă. Am plecat. Ei, și parcă eu singură nu pot pleca. Și unde mă duc? Ce mănânc de seară? Unde mă duc? Ce face săraca mama? Salut, Zina! Salut! Ești supărată? M-a încertat cu Alina. E o părăcioasă, o răutăcioasă! Cum așa? Voi erați nedespărțite. Acum gata, nu o să mai fim. Uite pe mama ta! Unde? Vine cu mama Alinei. S-a oprit acum și vorbesc. Vai, nu vreau să mă vadă. Cum așa? Eu nu-ți pot să țin un secret? Eu fug de acasă. Să nu spui la nimeni. Fug, m-am săturat să fiu pedepsită pentru nimica toată. Auzi? Să nu spui mamei. Stai! A plecat. Eu ce mă fac acum? Fă ce faci mereu. Părăște-mă, că eu aș fugi, dar mi-e frică. Dacă nu fug, râde nesuferita aia de Alina. Zice că sunt lașă. Puțin aș pedepsi eu și eu pe mama cum mă pedepsește ea pe mine. Dar o supăr prea tare. Să rămână. Bună, ce faci aici, singurioană? Stau. Zina... Zina e în casă, face curat. Așa curat. Tanti, Zina a spus să... Nu, Ionuț, Zina nu este la joc, e pedepsită. Dar... Ionuț, înțelegi, e pedepsită pe o perioadă de timp mai lungă. Nu o să o aștepți 2 săptămâni. Tanti, mi-a spus Zina să vă spun că fuge de acasă. Că fuge în casă, poate. Nu, a fugit. A luat-o pe acolo. A zis că nu mai vrea să fie pedepsită. Îți dai seama ce spui? Zici că a luat-o pe acolo? Zina, ieși afară de acolo. Ce înseamnă asta? Unde ai vrut să fugi? Eu? Nu, doar așa. Am glumit cu Ionuț. Îți arde de glume? Să știi, mamă, că deși am hotărât cu Alina să fugim de acasă, eu n-am putut. Apoi ne-am certat. Mi-a fost frică să nu te supăr mai tare. Te rog să mă ierți. Și Alina unde? A plecat? Da, dar să știi că am înțeles că eram vinovată. Bine, Zina, vorbim mai târziu. Acum mă duc la mama Alinei să o anunț. Stai, nu trebuie să afle. Adică pentru tine ai înțeles că trebuie și pentru Alina nu. De fapt, n-ai înțeles nimic. Așteaptă-mă în casă. Ce credeai? Că mă sperie pe mine? Pe mine! Ha! Se cam înserează. Parcă o văd pe Zina tremurând pe undeva. E o fricoasă. Mie nu mi-e frică. Și doamna învățătoare.
Ce mare lucru am făcut! Gata, a și părât. Mama, dacă mă iubea, nu asculta ce-i spun toți. Ce credea, că stau eu să mă pedepsească? Și că să am grijă de bufla de bebe. E așa nesuferit, toată ziua, da de ce aia, de ce aia. Fă-mi și mie loc. Este făcut. Cine-i? Salut, sunt aici. Vai, ce drăguț ești! Da, dar nu toată lumea spune același lucru despre mine. Am auzit și eu. E lumea rea. Știu eu. Ba că sunt prea romantic, ba că sunt prea distrat, ba cânt prea mult. Asta cu cântatul îmi place și mie. Dar tu ce cauți singură prin pădure? Am fugit de acasă și pe mine toți mă necăjau. Oh, ești o rebelă. Ce frumos, semeni cu mine. Mi-ar plăcea să fim prieteni. Că acasă nu aveam prieteni adevărați. Toți mă criticau, mă părau. Exact ca mine. Ce prieteni, frații suferință. Ce bine! O să moară Zina de ciudă. Și acum ce facem? Cântăm. Hai să vezi. Se vor aduna toate insectele pădurii, toate gâzele cu simț artistic. Hei, ia terminat cu gălăgia! Să rămână, doamnă furnică. Avem un program minunat. Nu veniți să-l vedeți? Avem și o vedetă. Tu erai. Nu, nu e simpatic. Dar vezi să nu te audă cealaltă furnici? Că ai încurcat-o. Dar de ce sunt așa rele cu el? E așa drăguț. Pentru că mereu cântă. Și ăsta e un motiv. A cânta e ceva frumos. Vorbești ca doamna învățătoare. A cânta este frumos. Dar să nu faci nimic altceva? O, acum parcă o aud pe mama. Noi plecăm, ne grăbim. Aveți grijă. Feriți-vă de necazuri. N-am avut noroc. Nu te descuraja. Și pe mine tot așa mă neglijau. Încercăm în altă parte. Acum e cam foame. Ce mâncăm? Păi nu ți-am spus că n-am avut noroc? Dacă pe ele nu le-am impresionat, azi postim. Deci nu mâncăm? Asta e o problemă de mândrie de artist. Dar ele nu înțeleg. Și văd că nici tu nu prea ești de artist. Adică aștepți de la ele? Nu poți să-ți cauți? Aveau dreptate. Ești un leneș, un pierd de vară. Am idealurile mele, artistice. Eu te las. Păi, spectacolul, Nu mai vreau să am de-a face cu tine. știu eu, încă un furnicar, poate acolo. Eu mă duc la furnici, sunt harnice, serioase și iau ce mânca. Foarte frumos ai vorbit. Și pe tine să nu te mai plimbi pe aici, că-ți rup chitara aia. Ține o fata mea. Auzi, să cer și mâncare. Ai luat o hotărâre bună. Acum du-te, mănâncă și mai vedem noi. Sărut mâna. Am plecat. Vai, spatele meu, e așa greu. Mai bine făceam curat în cameră. Pentru o farfurie de mâncare, atâta treabă. Văd că ți-e greu. Pentru început, trebuia să ți se dea o sarcină mai ușoară. Uite, ți-am adus de la creșă câțiva copii. Să ai grijă de ei, dar nu trebuie să mulțumești. Poate ai vreun frate mai mic și știi ce-i trebuie unui copil. Mi-e foame! Ține-mă de mână! Spune o poveste! Dar de ce ai ruchit? Dar de ce mi s-au dat Pampers-ul? De ce nu ne spui poveste? Vă spun! Mi-a venit o idee. Haideți la plimbare. Așa, luați-vă de mână să mergem drept înainte. Am scăpat. A fost greu, Alina. Așa sunt copiii mici. Și cu tine s-a chinuit precis mama. Și cu fratele tău e la fel. Bebița nostru e cu minte, nu ca ei. Locul tău nu e printre noi. Și asta nu doar pentru că nu ești furnică. La noi se muncește. Fiecare are o responsabilitate. Altfel furnicarul nu ar mai fi furnicar. Și ei au o responsabilitate. N-am avut niciodată așa ceva. E simplu. Când primești o sarcină, trebuie să o duci la capăt cu seriozitate și responsabilitate. Atunci nu-mi place să am responsabilitate. Ei, asta s-a văzut. Nu ești un model pentru copiii noștri. Drum bun și mai gândește. Nimeni
nimeni nu mă iubește? De ce nimeni nu mă iubește? Am găsit o fetiță mândră ca o garofiță și plângea și ofta, nimeni nu o mângâia. Cu noi te vei simți bine că suntem mai mici ca tine. Intră-n joc, nu te supăra deloc. Ce drăguți sunteți, dar sunt prea supărat. Rămâi cu noi, ne vom simți bine împreună. Nu pot, nu-mi place să-mi asum responsabilitățile. Ce responsabilități? Ne alergăm de colo-colo, ne jucăm, cântăm, trai, nenicule. N-aveți responsabilități? Ba da, să roadem boabele de porumb de pe câmp, să ronțăim cașcavalul pe care l-am cărat în vizuină. Aveți cașcaval? Vrei cașcaval? Sigur, mi-e foame. Vai, ce bun e, cu voie bine. Acum la joacă! La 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 la. Hei, dă-i drumul, e prietenul meu. Nici nu mă gândesc. O să mă joc puțin cu el, apoi o să-l mănânc. Te rog frumos, dă-i drumul, nu-i face rău. Dar tu cine ești? Că nu semeni cu ei, dar merge. Te păstrezi pentru desert. Ria, vezi că... Nu-l supăra, trebuie să-l salvăm pe fratele nostru. Cât se joacă cu el, să-l păcălim. Deci voi l-ați mai întâlnit? Hei, tu nu știi că pisica vânează șoricei? Ba da, pisica mănâncă cât un șoricel de obicei. Ah, vă rog, iertați-mă. Acum înțeleg, responsabilități nu aveți, dar viața voastră e un chin. Dar ce satisfacție avem când reușim să-l păcălim. Împrăștierea! La atac! Grivei! Grivei! Ce faci? Mă fac să chem pe câinele meu, să vezi ce se sperie. Grivei? Ce-i cu tine aici? Ura! Alina! Grivei! Pe mine mă strigă! Toți au venit pentru mine! S-au speriat toți pentru mine! Alina, bine că te-a găsit, Grivei! Mamă, mica mea! Zina, ești o prietenă bună! Bebiță, frățiorul meu drag! Pe toți vă iubesc! Alinuța, de aici ai plecat? Te-ai spărat pe mine? Acum lasă, bebiță, e speriată! Nu, mamă, nu sunt speriată. E adevărat că de multe ori am fost răutăcioasă cu fiecare. Acum, însă înțeleg că trebuie să fiu mai serioasă și să-mi asum responsabilitățile. Să-ți asumi. Ce? Responsabilitățile! Alina a dormit aici și a avut coșmaruri. Biata de ea! Nu chiar, am avut sfătuitori buni. Ai întâlnit o zână bună? Dacă cei ce dau sfaturi bune sunt zâne, da. Să mergem, că se lasă noaptea. Mergem acasă! Hei, prieteni, vă mulțumesc din suflet! M-ați ajutat să-mi recâștig familia și prietenii. Alina, grăbește-te! Vă iubesc!